Este un podcast în care vorbim despre... A nu purta mască. Nu! Contrar aparențelor, nu este o emisiune de anti-vaxxer și anti-masker. Dictatură militară! Medicală, pardon. Da, Doamne. Ea O este să ok. tăiem chestia asta, probabil. Curioasă cum o să editez chestia asta astfel încât să fie cât de cât coerentă. Nu e problemă. Pe fața ta este bine. Laptopul tău mai funcționează? Da, numai că... S-a oprit. Gata? We are Gucci to start. Adică toată lumea se simte pregătită. Yes. Ok. Bine ați venit la primul nostru episod de podcast. Ne-am hotărât să facem podcast acum vreo 2 luni și este prima dată când suntem chiar capabili să-l și tragem. Norocul nostru este că am dat de Robert Corbu aici, co-casterul nostru. Hei, Robert! Hei, Robert! Punem Și efecte ca la sitcom-uri. Un aplauz, vă rog. și Călin aici, este și el. Hello! Hei, eu sunt Sorina, eu sunt... nici nu știu cum să mă prezint. Hostul nostru. Cred că sunt un fel de gazdă, o să încerc cât de tare pot să fiu imparțială. Eu sunt la butoane cu această asociație numită Hubs, pe care am înființat-o în urmă cu 4 ani, cu dorința de a crea o comunitate de tineri capabili să creeze, dar și să-și dea mai departe cunoștințele. Pe scurt, este ce îmi doream eu să am atunci când eram la liceu sau la facultate, un loc din ăsta unde să mi-o ard cu alți tovarăși și să lucrăm la niște chestii practice, să zic așa. Cred că mulți ne-am dorit chestia asta în liceu și eu am simțit lipsa unui hub educațional. Și Da. oricum nu e o diferență foarte mare de vârstă între noi, dar Eu am 31 de ani. și eu am 26, dar e vorba de o generație și totuși eu am simțit lipsa unui hub. Cu toate că erau tot felul de activități extrașcolare care se încercau a fi organizate de liceu, nu simțeam că pot să fac ceea ce mi-aș dori din timpul liceului. Adică, hai, ok, faci mate, info, chestii, dar nu făceai... Nu pui mâna, propriu Da, zis. nu pui mâna, adică uite, mie îmi place mai mult partea de hardware, nu partea de informatică. N-am avut unde să fac chestia asta, chit că faci TIC la liceu. Și eu zic chestia asta că mama fi profesoară de TIC și știu că nu există logistică pentru așa ceva. Da, ca așa ca chestie, Călin aici în vârstă de 21 de ani deja, tocmai ce a făcut 21 de ani, felicitări Călin, ai supraviețuit până la vârsta asta. Călin este aici de la început, de când avea 17 ani și trecea în a 11-a. Și Norocos. Un norocos, da. Și de ce ai venit la Hubs, dacă poți să te întreb? Păi, gen, ieșeam cu tovarășul meu Bogdan afară și la un moment dat m-a întrebat: hei, nu vrei să mergem la Hubs? Și eram: ce dracu vrei de la mine? Și până la urmă m-a convins and here I am 4 years later. Da, exact. 4 ani, frate. Da, 4 ani. Literalmente, țâță de muță. Știi ce e fun fact, acum mi-am dat seama că între noi este fix diferență de 5 ani de zile. Da. Vorbim chiar, putem să reprezentăm 3 generații diferite. Da. Foarte... Și eu că- Nu, așa am vrut. Când Sorina a făcut casting-ul pentru podcast, a zis, bă, dacă nu ai 5 ani diferență, nu poți să vii. Nu știu ce faci, mai tai ceva de la buletin de acolo. Așa a fost planul. Așa ca chestie, dacă nu era Robert, nu făceam niciun podcast, că după cum se poate vedea, canalul ăla al lui Hubs este o chestie din asta cumva incoerentă, ba cu niște vloguri cu proiecte pe care le-am făcut, ba cu niște stop motion animations din astea educaționale, ba o caterincă pe care a făcut-o Călin cu unboxing. În fine, mă bucur că avem ocazia să facem podcastul ăsta ca să clarificăm un pic și activitățile pe care le facem și ca să avem câte o sesiune de introspecție între noi cu privire la lucrurile prin care trecem, pentru că, la modul serios vorbind, am senzația, dar asta e părerea mea personală, că ăștia care fac lucruri fizice, lucruri tehnice, au zero introspecție, pentru că ar prefera să facă orice altceva decât să lucreze cu ei înșiși. Știi ce zic? Gen, hei, ce o să fac? O să mă gândesc la cum aș putea să mă îmbunătățesc? Nu! O să construiesc PC-uri? Nu! O să învăț să folosesc CNC-ul? Nu! O să fac clipuri? Păi Exact, da, dar asta nu e exact. tot un mod de a te îmbunătăți? E da și Da, ba. tehnic, adică nu prea are legătură cu introspecția personală, Da, adică mai mult e o chestie externă, să zic așa, să-ți dobândești abilități. Și eu sunt de acord total cu tine aici, pentru că filmez clipuri pentru toată lumea, dar numai pentru mine nu filmez clipuri. Pentru canalul meu de YouTube fix aceeași chestie se întâmplă. Zic, să trag pentru mine sau mai bine mai stau sau ceva, nu știu cum
E foarte greu să lucrez pentru mine când m-am obișnuit atât de mult să lucrez pentru alții, aș putea să rezum chestia asta. Și pe lângă asta uneori par mult mai interesante ideile pe care le au alții spre deosebire de propriile. Asta mi se întâmplă mie uneori. Aici te contrazic. Te contrazic pentru că am idei foarte interesante, dar știu că nu pot să le pun în practică decât dacă aș mai avea o copie de-a mea care să aibă aceleași idei suficient de demente ca ale mele și să poată să înțeleagă ce o să iasă final. Și eu de foarte mult timp chiar caut, și dacă există cineva care vrea să facă videografie, hit me up, de foarte mult timp caut să-mi iau un asistent pe video care gen se arăt chestiile cum trag eu și cum gândesc eu și toate astea, pentru că vreau să apar și eu în clipurile mele. De ce mă întrebi? Și în același timp, dacă este vreo domnișoară care își dorește cont de OnlyFans, apelați cu încredere la Robert pentru niște conținut calitativ de bun. 50% off. Link în descriere. Link în descriere, folosiți cod Sorina pentru... Da, în fine, eu tot place să fac gluma asta despre OnlyFans pentru că mi s-a părut că a luat amploare așa, efectiv. Stocurile, dacă s-a uitat cineva și a urmărit piața de stock market, știu că au crescut ceva, nu știu, să nu zic vreo prostie de număr, dar 500% sau ceva de genul ăsta exorbitant de când a început pandemia la site-ul OnlyFans. Păi da, mai e și aspectul că fetele, deși câștigă, nu își scot efectiv banii de acolo și atunci e normal că o să crească valoarea companiei efectiv. Păi de ce știi, să nu scoată banii? Păi scot periodic, nu-i scot. Da. Apropo de asta, gen, cea mai șmecheră de acolo este Belle Delphine. O știi? Nu o știi pe Belle Delphine? Eu știu. Tu o știi. Da, o știu și eu. Și gen, ea a avut record cu cei mai mulți bani scoși, care a tot lăsat să se acumuleze și a scos vreo $2 milioane sau ceva dintr-o ieșire. Adică cred că acțiunea a făcut BUP! Wow, 2 milioane. Păi e cea mai blană. Da, a fost venit pe o lună sau... Nu, a fost venit pe câteva luni. Uite, fun fact, chiar aseară am văzut un video pe YouTube, că să trecem un pic și în partea asta de gaming. Așa. Ninja, dacă știți, de la Fortnite, Cum că să toată nu? lumea știe așa. Din creators code-ul lui pe Fortnite a scos într-o lună 5 milioane de dolari. Adică a făcut sau a scos? Atât a primit, gen, că e creators code, când îți bagi codul ăla, când cumperi ceva din shop de la Fortnite, el ia un comision. Și într-o lună de zile a produs 5 milioane de dolari. Am înțeles. Dar mie mi cred că Ninja încă e cool. Mie, sincer, nu mi-a plăcut niciodată, adică îl apreciez și respect ceea ce face el, dar se vede că ținta lui clar este undeva până în 14 ani, zice audiența lui, Da. cea de genul ăsta. Și se folosește de ieșirile astea De rage-uri, exagerate, da. de rage-uri, da, ca să fie popular, dar alea sunt niște rage-uri care, bă, nu știu, după o anumită vârstă, când le vezi pe o persoană, sunt îngrijorătoare, nu sunt endearing, adică mă uit la Ninja și mă sperie. Și eu îl urmăresc și pe Twitter și mai primesc notificări așa cu diferite bălării pe care le zice, deci niște lucruri foarte urâte. Sincer, cred că unele sunt fake-uite. Edgy content. Da, pentru că trebuie lumea s-a învățat cu el cu rage-urile și cu ieșirile astea și decât să încerce să schimbe ceva sau să se adreseze alte audiențe, cred că preferă să rămână, adică e save line-ul ăla acolo la audiența lui și preferă să facă în continuare chestia asta. E într-o zonă de confort cumva. Da, nu... Da, dar copilașii mai crești și ei sau nu știu. Că Bine, da, dar să vin facă alții și noi, alții. da, Aia e da. faza. Vin alții Care încă cresc n-au gustat asta și gen e proaspăt pentru ei și știi gen aia pentru care a expirat s-au dus și vin ăștia noi care înjurături nu știu ce, o să li se ia la un moment dat și vin următorii și mă rog, aviz Cătălin Talent și stresul. Da. Eu nu știu cine sunt oamenii ăștia. Cătălin Talent am mai văzut ceva, că sunt, mai intermit diversi oameni, dar chiar cred că e din Pitești. Abar Unde n-am. sunt și eu ca și idee, adică chiar mă mândresc cu orașul meu, câte vedete autohtone ne-a putut oferi acel micuț oraș. Dar Tot Craiova e pe locul 1. Îmi pare rău. Shelly. ești din Craiova? Nu. Ok. Sunt din București, n-am nimic interesant Shelly. despre mine. Da, emblema masculinității Old Spice. Dar nu știu care e faza cu numărele astea. Nu... Cum adică? Nu știu. Păi îl bagi în aceeași oală pe Shelly cu negru ăla mușchiulos Terry și... Crews. Da, Terry Crews e badass motherfucker, da. Adică nu poți să-i bagi în aceeași oală. Am văzut o memă, la un comment gen la postarea pe care a făcut-o și era la modul, asta e fix poza pe care ți-o face tactul când îți ia primul aftershave, gen. Fix așa e, adică omul stătea cu mouse-ul în mână și avea lângă un aftershave și nu știu, ceva produse Old Spice, dar gen
stătea cu mouse-ul în mână, oricum n-avea nicio legătură propriu-zis cu Old Spice sau așa mai departe. Zâmbea la cameră cu aia lângă el, în timp ce probabil se juca sau făcea ceva, gen, e fix pe fix. I-am luat lui Fimiu primul aftershave. Dar mă gândesc oamenii ăia de la marketing, bă, ne trebuie un alpha male, toate alea muși, chestii să ne facă reclamă la Old Spice în România. Cui crește barbă decent? Cine are barbă și are nevoie? Shelly. Kinda, flăcău. Ce audiență avem nevoie? Pe cine targetăm? Copiii. Da, Old Spice, da, yeah. subrați cu Old Spice. Bă, dar acum la modul serios vorbind, chiar mă gândeam la chestia asta. Noi am avut, să zic, șansa să colaborăm cu influencers, adică să ne aducă efectiv beneficii care să fie inclusiv monetare și nu numai noi, dar și cunoștințe de ale noastre. De exemplu, am văzut pe Mădălin că a început să colaboreze cu Alina Ceușan și mă gândeam la chestia asta, frate, mă gândeam la cum efectiv influencerii fac economia să meargă. Adică suntem acum în perioada asta post-pandemie, când ne resuscităm și noi în general și încep să se mai miște banii, să mai fie evenimente și chestii de genul ăsta. Bă, și bine că există influencer marketing, pentru că ei sunt la butoane cu privire la cum anume ar trebui să decurgă o campanie și ei au puterea de decizie de bine, vreau să colaborez cu ăla, vreau să colaborez cu ăla, vreau să facem o chestie mai interesantă și chestii, că dacă n-ar fi ei, ei fac practic legătura dintre firme care au bani și vor să promoveze diferite chestii și noi ăștia mici care încercăm să facem niște chestii interesante, știi? Gen, eu mulțumesc lui Dumnezeu pentru conceptul de influencer marketing, să-i lăsați să facă ce vrea și să decide ei tot, că gen, mai mergem și noi. Zine tu, Robert, ce părere ai de asta și cu ce te ocupi și chestii? Mă gândeam un pic așa introspectiv la chestia asta. Când eram eu în liceu, clasa nouă, cam așa, maximum high five aveai. Și de-abia începuse chestia asta cu Instagram și toată lumea, ce mă, ți-ai făcut Instagram? Că deja începuseră lumea, îți dai seama, orice platformă de social media când se lansează, cumva trebuie să intre advertising-ul în ea. Adică, Facebook și pe High Five existau reclame și tot felul de chestii de astea. Și când a apărut Instagram-ul, știi, și mulți care au fost early adapters, ca să le zicem așa, care au intrat pe platformă și au început să facă, vorbesc de creatori de conținut și toate astea care îi urmăresc eu, mulți râdeau, îți dai seama de că, bă, ce faci, ce vinzi pe Instagram, cum monetizezi Instagram-ul. Și acum când ei sunt cu foarte multe trepte înaintea tuturor, acum toată lumea vrea să se facă influencer, să zic așa, toată lumea și-o arde un pic influencer și chestii astea, dar e o știință în spate, adică nu poți să zici, da mă, de mâine mă apuc și vând chestii pe Instagram, că nu e chiar atât de ușor. Da, nu știu, pe lângă asta, majoritatea oamenilor pe care i-am întâlnit și vor să devină influenceri sunt la modul, ok, fac postări într-una și primesc chestii moca, gen. Cred că se rezumă totul la asta. Nu, că e foarte mult, eu, din câte am observat, cred că e foarte multă muncă care intră în chestia asta. Da, îți trebuie o disciplină foarte mare, în primul rând, ca să poți să te ții de așa ceva, fiindcă ai un program foarte strict în treaba asta. De postări ca să meargă algoritmul cu tine și în același timp trebuie să ai și un conținut care îți este potrivit ție ca personalitate, dar în același timp este suficient de coerent pentru public. Și în același timp trebuie să ai și timp să-ți organizezi absolut toate întâlnirile și toate chestiile pe care le-ai de făcut pe lângă a posta și a-ți face publică gen viața. Da, pentru că tu ești și propriul tău impresar. Da, dar înainte de chestia asta trebuie să... ok, dai, să zicem, ești X om, ai 2000 de follower pe Instagram, garantat o să primești produse dacă ceri la orice brand. Garantez eu că am primit eu cu 500 de followeri, am primit atâtea produse de la diverse branduri care le apreciez. Dar ideea este să poți să și monetizezi chestia asta, pentru că nu poți să mănânci haine, să zicem. Îți dau un exemplu. Dai la X brand de haine, bă, vreau să fac reclamă. Trebuie să ai și ideea asta gen de antreprenor, adică trebuie să fii și un pic antreprenor dacă vrei să-ți o arzi influencer. Pentru că trebuie să și monetizezi, pentru că la sfârșitul lunii nu poți să plătești facturi nici cu haine, nici cu creme, nici cu nimic. Trebuie să poți să și scoți bani. Și banul trebuie să știi să negociezi un contract. Bro, dar asta nu e valabil doar pentru influencer marketing, e valabil pentru oricine este freelancer. Da, nu, vorbeam că eram în subiectul ăsta de influencer, că toți vor să-și ardă influencer, dar acum e întrebarea câți dintre ei și produc venit din chestia asta. Pentru că mulți îți spun, eu îți garantez că nu monetizează.
chit că au poate și 10.000 de followers. Știu cazuri concrete care nu o să le spun pe cameră. Păi, dar atunci nu știu dacă se cheamă ghost influencers, atunci sunt persoane care au Păi conturi nu, ok ce de înseamnă, Insta. ce înseamnă Eu influencer? cred Înseamnă că- să fii un formator de opinie. Da. Înseamnă ca tu să recomanzi un produs. Da, înseamnă că să fii văzut de branduri că ai posibilitatea asta. Nu neapărat că ai 10.000 de followers sau ceva, ci că ești identificat de fix ăia care dau banii. Adică fix ce zici tu, dar gen adus în punctul în care câștigi mai mult decât doar produse, cât și niște cash sau ți se dau niște lucruri pe mână ca tu să decizi, tu să fii arhitectul promovării acelei chestii. Cred că asta înseamnă să fii Da, dar influencer. nu ești tu ca și influencer, pentru că tu când colaborezi cu un brand trebuie să lucrezi după vorbesc strict ca eu care am colaborat cu diverse branduri și am făcut ad-uri pentru diverse branduri, mie mi se dă un brand manual se numește. Gen, e un manual acolo care ei folosesc anumite culori, tematică de culori, logo-ul trebuie să fie poziționat într-o anumită parte. Aia nu și chestia mai, asta. aia nu mai e influencer marketing, that's just marketing. Dacă Da, more or less. Păi come on, gen, influencer marketing implică că gen ăla își folosește propria lui platformă, cu propria lui personalitate și propria exprimare, ca să zică lucruri despre un anumit produs sau despre ceva ce vrea să promoveze, dar pe formatul lui, fără brand manual. E brand manual influencerului, din punctul ăla de vedere. Eu zic că brandul spune oricum niște condiții. Mai mult ca sigur bag Nu mâna m-am în gândit la foc. asta. Cum? Nu m-am gândit la asta. Îți spun eu că brandul îți zice îți dă niște condiții. De-aia, dacă ai observat și pe YouTube, că acolo activez eu foarte mult și urmăresc foarte mult, diversi oameni când primesc X produse și toate alea spun, am fost plătit de firma X, pentru că este obligatoriu în America acum, să fac review acestui produs. Ei nu o să-l vadă review înainte să-l public sau ei o să-l vadă înainte să-l public, de obicei Yeah. ne zic. Pentru că pot să aleagă să nu îl publici sau să-l publici. Adică sunt niște chestii de-astea. Wow, tare! Adică firmele care sunt big ball și chestii de-astea, zic da frate, ia produsul, te plătim, fă-ne reclamă la el și îl vedem după ce îl publici. Aia sunt oamenii, de fapt, brandurile care chiar au big balls și au încredere în produsul lor. Călin, vrei să ne zici și tu puțin despre obligativități din partea producătorilor de componente și de ce știi chestia asta? Păi, în principiu, la componentele de calculatoare merge în felul următor. Vin piesele și avem libertatea de a ne expune complet părerea despre ele, fără ca ei să poată să o respingă, ca să zic așa. Adică eu dacă zic despre un produs că este prost, am tot dreptul să zic că este prost. Ei pot să mă întrebe de ce este prost și ulterior să-l corecteze și după și eu am obligația să revin cu un update, că da, domne, ăștia și-au rezolvat problemele XYZ pe care eu le-am semnalat într-un articol anterior. Aha. Numai În ce articol? Că ai uitat să zici de unde știi chestiile astea. Meanwhile, eu mă mai ocup și cu scris de review-uri de componente pentru vasd.ro și în principiu mă ocup de componente interne, adică plăci de bază, procesoare, plăci video, RAM, so on and so forth. Și vă dați seama că nu toate sunt bune. Normal, că există și bune și proaste, vorba aia. Dacă erau toate bune, nu mai erau niciunele bune. Corect. Și, adică, uite, spre exemplu, am primit o carcasă de la un brand care abia a apărut, care nu e tocmai extraordinară, dar apreciez faptul că odată este o firmă românească și a doua oară este primul shot pe care l-au băgat. Numai că nu m-am abținut să zic, e prea îngustă, este extraordinar de complicat să aranjezi firele înăuntru. Are niște probleme de design pe care nu m-am obținut să le expun public în articolul pe care l-am scris. E important că tu faci review-uri, tu nu faci neapărat reclamă. Exact, și oamenii la rândul lor au promis că o să look over that shit și vor încerca să le corecteze în măsura posibilităților și ulterior o să sper să mai ajungă la noi revizia a doua a carcasei respective ca să mai aruncăm cu un ochi și poate... Uite, ăsta este un brand pe care eu îl consider un brand cu big balls, că zici, da frate, asta e problema, bine, o să încercăm și poate te mai contactăm după. Păi, dar e important, frate, există o metodă de dezvoltare a produsului, să zic așa, e o metodă de product management. Tu știi deja chestia asta, minimum viable product. Da. Adică te grăbești să obții un produs care nu neapărat este
cum să zic, depășește puțin faza de prototip. Dar nu e neapărat super slick, dar are toate funcționalitățile și Da, adică seamănă aproape cu produsul merge. final, ca să poți să-l dai la review și în funcție de asta să iei niște decizii finale în producție. Adică nu te apuci să dezvolți o chestie știind tu că știi exact că ești Apple și whatever. Și e tare asta, adică cred că și tu cu carcasele respective ai avut o parte de un fel de minimum viable product din moment ce au zis că ți-o dă la review și că în funcție de ce zici o să implementeze niște diferențe. Adică nu cred că au comandat 70.000 de carcase. Este posibil din lotul următor să fie. Da, chiar și așa. Indiferent. Că nu ai primit și tu la review, la prima. Totuși, toate ca toate, au scos una foarte bună și una meh. Adică măcar sunt pe linia care trebuie, ținând cont din nou că este prima iterație de produse scoase de ei. Adică chiar n-am ce să le reproșez, felicitări lor, fiindcă una chiar m-a dat pe spate și aș recomanda-o absolut oricui. La ce preț e de curiozitate, că eu știu despre 450 de lei. E un preț ok pentru o carcasă. Da. Și este și cea mai scumpă din line-up-ul lor. Și îți permite și waterblock și chestii astea? Da, gen, poți să-ți montezi radiator de 360 pe față, de 280 pe top și mai ai și ventilator în spate. Gen, e chiar tot ce trebuie. Nu vă speriați de aceste sunete, sunt doar animale. Achira! N-ai voie, pleacă de acolo! Eu o să încerc să fiu cât mai imparțială la aici, fără mască și ne propunem să avem niște invitați pe care inițial să îi întrebăm cum este să fie, ce sunt și cu ce se ocupă și să intrăm puțin mai mult în, să zic, detalii personale de ale lor și niște procese din astea interne prin care trec ei. Eu o să încerc să fiu cât mai imparțială. Robert aici, poate tocmai pentru că se ocupă cu ce se ocupă, este un băiat foarte empatic, o să observați chestia asta pe parcurs și Lucărin îi place să pună niște întrebări direct Hai că la uitați-vă subiect. la el, cât de rău este acolo. Scaunul cel roșu, cât de rău este cu Ca un villain din James Bond cu pisica cu în pisica în brațe. brațe, Pisica. da. Ok. Hello, Mr. Bond. Măcar doarme. E în regulă. Da, acum că am adus vorba de această chestie cu fără mască, într-adevăr este prima zi în care putem să nu mai purtăm masca pe stradă, dar doar în anumite circunstanțe pe care eu nu prea le-am înțeles, sincer să fiu. Sincer, n-am citit nimic de lege, nu știu, dar am înțeles că în spațiile publice și bănuiesc, cum mi s-ar părea mie normal, la stațiile de autobuz, la metrou, la astea vei fi obligat și înăuntru să le porți. Dar nu știu nimic concret, nu am citit din lege. Dacă știi, Călin, ai citit? Eu am fost foarte bucuros că am putut să cobor din bloc până la mașină fără să am așa că o să mă judece cineva că nu port mască. E ok. Adică sunt mulțumit de atâta. La magazin oricum o port și în rest vin aici, așa că gen nu prea mă afectează în general. Da, nici pe mine, că nu ies pe afară. În fine. Da, nici pe mine. Da, așa ca chestie, mi se pare, vreau neapărat să abordez chestia asta cu voi, cum să zic, părerile diferite pe care le au oamenii față de restricții. Adică unii care vor să se vaccineze, alții care nu vor să se vaccineze, alții care consideră că purtarea măștii este o îngrădire a libertăților noastre și mi se pare foarte interesant pentru că toți dintre noi cunoaștem persoane de toate felurile. Persoane care sunt ok cu vaccinatul, persoane care nu sunt ok cu vaccinatul și îmi place să cred că deși avem păreri diferite despre chestiile astea, rămânem totuși prieteni. Corect, total de acord cu tine din acest punct de vedere. Adică chiar zilele trecute la tine am avut discuția cu cineva care nu era de acord cu chestia asta. Cu ce? Cu purtatul de mască, cu vaccinatul, dar ai văzut că am stat toată ziua și la grătar și am discutat și am vorbit despre cărți, pentru că nu consider că chestia asta, sunt strict opinii personale. Dacă tu nu vrei ca om să-ți faci vaccinul, este strict alegerea ta. Mi se pare nasol când îl judești pe altul că și-a făcut vaccinul. Da, sau că nu și-a făcut vaccinul în același atunci timp. este o problemă. Dar dacă tu, ca și persoană, zici, nu vreau să-mi fac vaccinul, nici nu trebuie să dai un motiv. Nu vreau și atâta. Este strict problema ta. Nu mă deranjează, nu mă afectează, fiecare face ce vrea cu viața lui. Nu vrei să porți mască, la fel. Cât timp era obligatoriu prin lege, nu porți mască, ți amendă, punct. Adică Era. nu aveai ce să faci. Dar acum dacă vrei să porți mască pe stradă, este strict alegerea ta. Dacă nu vrei să porți, strict alegerea ta. Da, frate, dar și la o scară mai mare, n-aș vrea să pierd prietenii pe niște subiecte atât de
în exteriorul nostru, știi ce zic? Fie că e vorba de mască, de vaccin sau de religie sau de politică. Asta mi se pare cele mai tâmpite subiecte pe care să se certe doi prieteni. Că, fundamental, dacă sunteți prieteni, n-ar trebui să conteze, nu? Păi cred că dacă pierzi o prietenie dintr-un astfel de motiv, nu cred că ar trebui să fiți prieteni de la început. Adică, clar, persoana aia nu... Nu, da, nu sunt niște cunoștințe, e adevărat. E mult spus și cunoștințe, adică frate, dacă ești prietenul meu, înțelege-mă și cu bune și cu rele. Adică dacă eu am problema asta a mea, încearcă să o înțelegi bine. Sau dacă nu poți să o înțelegi, măcar accept-o. Călin, dar zi-ne tu puțin despre anturajul tău din Drumul Taberei. Călin e din București, Drumul Taberei. DRTR, cum se numește? Hashtag DTR! Ia! Yes. Păi e complicat pe acolo, fiindcă how should I put it? Gen, Acum de când aveți metrou, sunteți conectați cu București, ok? How should I put it? nu, faza este că majoritatea cunoștințelor mele, adică cei cu care îmi petreceam timpul pe afară, în Drumul Taberei, nu prea sunt de acord cu a-și face vaccinul și au anumite teorii ale conspirației cu care... Mie personal mi se par amuzante în momentul în care le discut cu ei și gen... chiar uneori pun paie pe foc, ca să zic așa, ca să aflu mai multe despre ceea ce gândesc ei, gen deep inside, despre treburile astea. Păi zici nou. Cum era aia, că vaccinul, dacă îl faci, te castrează sau Da, te sterilizează și că te omoară și alte căcaturi de-astea, te conectează la 5G, te chipează, Bill Gates. Doamne, eu aș vrea să fiu astea. conectat la 5G, adică nu știu dacă ați văzut chipul ăla care îl bagă în mască și poți să asculti muzică fără căști. Pe bune? Nu o să-ți mai nu știți? Bine, Se conectează și la net? Da, la tot, la Spotify. Mamă, pe vreau Ideea dacă este se că el conectează la face net. chestia asta ca să repare probleme locomotorii, gen îți bagă un chip și gen Ah, cum ar, da, știi? Neuralink, Dar da. aplicația lui poate să fie inclusiv să asculti muzică, că îți transmite direct unde electrice în creier. Se uiți la porno. Nu, dar să nu mai scadă căștile când te uiți la sală, că mie îmi cad mereu căștile când mă duc la sală, da, bagă-l. Nu, frate, să cauți ce ai nevoie pe net doar cu capul, fără să mai trebuiască să deschizi telefonul, să te duci la tastatură. Referitor, fac și eu un shout-out aici la un tip care este super underrated și cântă muzică, a scos o caterincă de melodie, Ne omoară Bill Gates. Condrea pe YouTube, super blană piesa. El cântă gen R&B, trap, chestii de super caterincă, dar e foarte underrated, nu știu dacă are 2-3 mii de view-uri pe piesă, știi? Și cântă foarte bine și bă, de ce piesa asta? Brilli fucking Antă. Vă recomand să ascultați și vouă. Bă, deci gen, tu vrei să zici că ție ți-ar plăcea, adică ai fi ok să-ți bagi Neuralink, adică... Eu aș fi ok să mă fac cyborg, dacă se poate. Fără acum, jokes aside, sunt un tip foarte pasionat de tehnologie și dacă tech-ul poate să-mi îmbunătățească viața, uite, de exemplu, mereu îmi pierd cheile, uit cheile și dacă aș găsi o soluție viabilă cum să-mi bag, știu că George Bunici a încercat și n-a găsit ceva, să-mi bag un chip care să pot să-mi deschid ușa de la casă fără să eu să mă am grijă cheilor, aș face chestia asta. Da, ți-ai băga Instagram în cur? Dacă în asta ar consta, adică până la în ce punct ai fi de acord cu augmentările astea? De ce tocmai în cur? Ca să fie ceva, un disconfort, adică nu doar o chestie pe care nu o simți. Dacă Nu. ar fi să-ți bagi, Dacă ar fi un ai nevoie să disconfort, spui cont de Instagram, trebuie să-ți bagi în cur. Nu. Hai că nu foarte multe lucruri se apropie de fundul meu. Tu cum ești cu augmentările? Depinde acum la ce nivel. Adică, în cur nu mi-aș băga nimic, evident. Da, adică ești ok cu chestii de-astea? Da, totally. Ce Bine, implant ți-ar plăcea să-ți faci? principal să link my brain to a processor sau ceva care poate să facă calcule pe care eu nu pot să le fac cu capul la fel de repede precum pot să le fac ele. În primul rând asta. Mai mult decât internetul? Îți place procesarea? Nu, aș prefera mai degrabă internetul decât procesarea, că pe internetul Poți să și procesezi. Gen, Da, adică la sunt de modul acord. ăla, te bagi pe un server ăla, ești. Băi, am stat mult să mă gândesc la asta, pentru că eu adesea am fost prima care zicea că abia aștept să-mi tai mâna ca să pot să pun o mufă acolo destul de șmechere și să schimb, să fie o mână mișto, interesantă, așa, sau să fie un clamp sau ceva de genul ăsta. Dar după aia, gen, m-am gândit la altceva, m-am gândit la operații estetice.
Și desigur că trăim într-o lume în care fetele sunt sub super multă presiune să arate bine și există niște standarde din astea care sunt imposibil de satisfăcut și chestii. Bă, nu mi-aș face niciodată nimic în sensul ăsta. Aia e, arăt cum arăt, știu că o să îmbătrânesc, o să mi se lase diferite chestii și în final creierul aia e. Gen, aia nu vreau să fac. Dar în același timp sunt super confortabilă cu o mufă. Gen, asta nu pot să înțeleg, nu știu de ce. Dacă sunt considerente funcționale, fără nicio problemă, schimb, fac whatever. Gen, mi-ar plăcea, și cred că cea mai simplă chestie pe care chiar sper să o prind în viața noastră, în viețile noastre, cele 3 generații, este să îmi pun niște chestii în buricele degetelor, cred că niște electromagneți, astfel încât să-mi dau seama cam dacă e wireless și de unde vine, știi? Blană. De cum bate Mi-ar plăcea vântul. chestia asta, da. Blană. Mai departe cu procesarea de date, nu știu dacă o să mai prindem noi, dar n-am nicio problemă cu asta. Dar nu mi-aș pune buze. Dar îți dai seama cum mai face? 2,4 GHz, n-a avut bani de router de la cu 5. Exact, da. La 5 GHz, n-avem ce să facem aici. Da, în fine. Da, și eu aș face foarte multe argumentări de astea dacă aș avea posibilitatea, tot așa funcționale. De exemplu, chiar mă uitam, sunt niște chestii acum care sunt în lucru, oarecum se implantează sub ochi, adică îți rămân ochii tăi original și îți dă un zoom foarte mare pe ochi și Am văzut treaba claritate, aia. știi? Serios și chiar Da. există? Sunt în develop. Adică știi că poți să schimbi culoarea la ochi, se bagă ca un fel de lentilă de contact sub, nu știu cum se numește, că nu am studiat medicina, dar... Cornee? Cred că sub cornee. Așa. Știi? Și îți schimbă culoarea la ochi. Și fix chestia asta și poate să-ți afișeze și informații. Super Ah, tare. ce tare! Da, la efect- Iris. Un fel de Google Glass, dar direct Da, în ochi. da, direct în ochi. Mi se pare super... Aia ți-ai face, nu? Da, direct. Indeed, clar. Dar te întreb ceva, bro. Spune. Ai schimbat ceva la tine? Orice. Ca poate și să- aspect? Sau? Nu doar, și aspect, dar și gen chestia asta de personalitate. Adică este o chestie pe care ai identificat-o ca fiind nesatisfăcătoare pentru tine și la care ai vrea să lucrezi? Că suntem fără mască aici. Da, sunt multe lucruri la care aș vrea să lucrez eu ca mine ca și om, dar nu le-aș face niciodată ca și argumentații digitale, să zic așa, din afară. Adică dacă vreau să schimb ceva, o să fac tot posibilul să fac chestia asta prin propriile mele puteri. Da, zice ceva anume. Da, lasă-mă cu generalismele. Cu generalismele Da. acestea. Stai să mă gândesc ceva care să nu fie 18 plus. Poate să fie și 18 plus, e ok, ăsta nu este un canal de copii. Am bifat că e not for children. Mă, o chestie care oarecum sunt foarte, nu neapărat de lăsător că fac treabă, dar când vine vorba să fac chestii pentru mine, de exemplu, uite, acum caz concret, am 2 tera de footage tras pentru contul meu de YouTube de 2 luni de zile, nu le-am deschis. Nu le-am deschis. Bro, și eu sunt fix la fel. Scuze. Nu, Dar nu. și eu sunt fix la fel, dar cu chestii de-astea și poate Eu am de aproape 4 ani, nu, de peste 4 ani, apartamentul meu nu este gata. Am fire care atârnă, am niște chestii pe care am zis că mă ocup și chestii. Bă, este pe atât de ultimul loc să fac chestii pentru mine. Gen, E de design asta legate. industrial. Da, nici o fucking treabă, efectiv. Și mi se pare interesant că de când am demontat avionul, am dat, știi că există pe scaunul de avion, pe scaunul din față este pliculețul ăla, nu știu cum să zic, buzunarul ăla, în care este hârtia aia în care îți scrie ce se întâmplă dacă e problemă, știi că îți atârnă măștile de oxigen și gen instructajul cel mai important este că prima dată îți pui masca ție și după aia o pui pe ăla din partea ta. Eu aș fi atât de prost încât aș pune în partea mea. Păi da, e probabil că pornește la premisa că ești atât de prost și gen îți zic la fiecare zbor, puneți tu primul masca. Și mi se pare că este o chestie de care ar trebui să țină cont toată lumea în totul, că tu n-ai cum să pretinzi că poți să-i ajuți pe alții dacă tu nu ești ok, nu? Da. Dacă în primul rând te poți ajuta pe tine. Zici și tu, oferi și tu niște input din asta mai pasional cu privire la asta. Păi, este complicat, că eu propriu-zis mă apuc să fac treburile mele, adică care mă ajută pe mine sau care țin de mine, abia în momentul în care they hit me really hard, adică genul în care chiar nu mai am nicio eschivă pentru a scăpa de ele. Aviz și acum cu PC-ul pe care nu cred că l-aș fi demontat. Ce s-a întâmplat cu PC-ul?
mi-a pleznit unul dintre furtuni, a sărit pur și simplu din fitting în timp ce eram în stres test și mi-a bubuit sursa și am decis că este momentul să corectez absolut toate problemele, atât de design cât și funcționale, din moment ce l-am desfăcut. Și acum mă lupt ca să-i fac niște grilaje de aerisire. Da, dar tu îmi povestești tot despre niște lucruri din exteriorul tău. Apropo de Păi- lipsa de introspecție, știi? Păi- Da, ok, PC-ul tău, whatever. Dar Păi- tu, Păi, Ca om. ca om, tu. Persoană. bine. Procesor în creier. Aici este un pic de altă poveste. N-am făcut deloc, de fapt, introspecția asupra mea. În general, n-am prea alocat timp pentru treaba asta. Nu știu de ce, n-am un motiv neapărat, numai că I simply didn't. Bro, eu știu ce zici, că și eu sunt tot așa. Adică am niște puncte pe care aș vrea să mi le corectez, dar nu pot să zic că am acum neapărat tragerea să lucrez pe ele, pentru că în momentul în care să zic că aș vrea să mă apuc, caut pur și simplu altceva de făcut. La modul ăla sau... Clar, da. Nu, am o idee, o să învăț un limbaj nou de programare sau nu, o să-mi desfac și remontez PC-ul cu custom loop. Cum aș putea să mai fentez eu 3 zile să nu învăț ceva? Un calculator suficient de complex care aș putea să-l desfac. Da, exact, are răcire pe apă și pe placa grafică acum. De ce? Că n-am făcut de ce nu? introspecția aia. De ce? Și un ecran OLED cu o fată care dansează. Da, detalii. Da, mi se pare Detalii importante, că eu nu știam că există placă de asta Mă, da. de bază când mi-am cumpărat calculatorul. Da, nici eu nu știam până să ajung aici la VASD că există plăci care indeed să aibă puncte de măsură pe ele sau tot felul de alte chestii pe care eu le numesc nice to have, pentru că propriu zis poți trăi realist și fără ele, numai că Dar viața în este- anumite circunstanțe te ajută, dar în anumite circunstanțe. Viața este mult mai bună cu o fată care dansează. Că acum ai pe Corect. un OLED de pe placa de bază sau în polbarul care ți l-ai pus la tine în living. Da, am vrut să fac chestia asta, dar chiar n-aveam spațiu. Că ziceam, bă, pot să-l justific. Eu am. Da? Da. O, Doamne, stă atât de mândră de tine. Deci eu căutam tot felul de motive să justific să pot să-mi pun o bară de striptease în mijlocul living-ului și bă, pun lumini de ea. Mai pun un microfon, mai pun o chestie și aia, dacă se întâmplă vreodată să fie nevoie de o bară de striptease, aia, dau luminile jos. Bro, deci eu aveam două și am dat una lui Radu, e una la Radu acasă dacă ai nevoie să iei un împrumut sau ceva. Și în primul rând nu este de striptease, este de pole sport. Este un sport care este recunoscut ca sport oficial în Rusia și în Statele Unite și în curând sper și în România. Eu sunt un ferm susținător al sportului și de-aia mă gândeam la o astfel de bară și la mine în living. Da, am mai Hai cu aurie. sportul. La noi când se face legal? Când se face... Legal? Este legal, nu mergem undeva într-un beci, noi fetele și ne antrenăm. Nu știu când o să facă, că noi avem alte probleme de care trebuie să ne ocupăm până să recunoaștem pole fitness ca un sport oficial. Nu găsești? Ba da, trăim în România totuși. O viață avem și noi. Da, trebuie să rezolvăm problemele care ne frustrează cel mai tare pe moment. Păi și oricum e o vorbă, de ce să fie rău că poate să fie bine? Corect. Să fie Da. bine, să nu fie rău. Da. Dar vreau să avem o chestie din asta de încheiere. Adică de încheiere de o discuție finală, incisivă, engaging. Super tare. Păi poți să dai drumul, te-ai gândit la vreun subiect? Nu, asta este problema, de asta vorbesc despre asta acum. O discuție incisivă și să nu fie parte de intantură. Complicat. Am zis despre chestiile personale. Este, în primul rând, este foarte evident că este puțin prea timpuriu pentru noi să vorbim despre noi înșine Nu mă cunosc suficient. cu gândire critică suficient de bună, dar poate cu ocazia acestui podcast, când o să mai vină și alții în vizită și o să îi încurajăm și o să expună și ei niște trăiri personale și niște, nu știu cum să zic, nesiguranțe pe care le au. Poate cu ocazia asta o să ne deschidem și unii dintre noi, să zic așa. Nu. Măge! Da, nu pot să zic că da. Erai într-o seară frumos acasă, am deschis o sticlă de vin și m-am gândit, ce ar fi o idee bună să fac acum? Toate fetele de Instagram, hei! Da, corect. Dar nu, că am început H de la una și E la toate celelalte până la Y. Gen, și am dat așa mesaje și am făcea,
de ce e eu ăsta aici? O să-ți explic imediat. Am trimis video, gen, nu știu, dăduse la vreo 15 fete mesaj și era prima avea H, după E și ultima avea Y. Și gen apărea acolo, gen le trimiteam și faceam de asta. Pentru că am zis, bă, nu îți dau câte un mesaj generic la fiecare, vă dau câte o literă și după aia dacă se leagă ceva, continuăm. Smart. Da. Nu știu cât de util ar fi să zic chestia asta pe podcast. Dar e Eu amuzant. ți-aș fi dat bloc. Păi da, îți dai seama că asta au făcut și multe dintre ele. Păi da, dar poate ai rămas și cu câteva cu care încă comunici. Da. Pe iată. Ai simțit... Scap de astea răutăcioase cu ocazia asta, adică e o filtrare foarte bună. Bă, dar vreau să vorbim puțin despre Tinder. Noi înainte să dăm rec am vorbit un pic despre Tinder și în primul rând, eu n-am Tinder pentru că mi este efectiv frică să intru în acea lume, nu știu, mi-e și târșă, mi-e târșă că mă găsesc prietenii, mi-e târșă că o să dau de diferiți băieți, mi-e târșă că dacă chiar o să-mi placă de cineva, l-am găsit pe fucking Tinder. Zi tu, te E cel mai amuzant lucru este când ai de ce a cunoscut pe Tinder, pentru că dacă ești destul de asumat cu tine, cum să zici, ei frate, știi? Salut! Știi și, da, că mi-am făcut și o cont, hardeală de aia, știi, vrăjeală de aia proastă, știi? Da, ca să văd lumea. Da, să cunosc. Let's be fucking serious, adică lumea nu știe la ce se folosește cu adevărat Tinder-ul în afară, adică încă nu avem cultura aia suficient de... La ce se folosește Tinder-ul cu adevărat în afară? Meet and fuck. Punct. Atât? Atât. Nu-ți cauți prieteni pe Tinder. Nu, hei, hai să devenim prieteni pe Tinder. Vrei să zic ceva? Da. Că vreau să zic această chestie. Eu am o prietenă care și-a găsit soțul pe Tinder. Păi da, nu e exclus chestia asta. Happily married acum. Nu este exclus chestia asta, adică poți să-ți găsești sufletul pereche pe Tinder, n-am nicio, dar nu îți găsești prieteni, gen. Nu intri cu ideea, bă, îmi fac cont de Tinder, nu am grup social, bag acum 10 meciuri, toți băieți, toți cu care ies la cafea și atât. Nu, că băieții aia vor să te fută, pentru că de-aia sunt băieți și de-aia și-au făcut cont de Tinder. Nu ai intrat să zică, vai, ce frumoasă ești, vrei să bei cafea cu mine și după asta te duci la tine acasă și eu la mine acasă? Nu, pentru că sunt bărbați. E prin natura bărbaților să fie... futăcioși. Da, și mă rog, mai reduci mental decât femeile în general, dar sunt straight, știi? Adică nu-ți faci Tinder doar așa la oha. Clar, okay. Vrei să te fuți dacă îți faci Tinder, ca și femeie. Și toate care zic că, ei, sunt aici doar pentru prieteni, las-o jos, că nu e așa. Și ăsta e adevărul, știi? Dar la mine Tinder este un... Nu că mi-am făcut Tinder că vreau să fut. Glumesc. Mă, am avut și eu Tinder, nu-l mai am acum. Într-adevăr am dat și de cunoscuți cu care n-a fost superb să discuți cu ei? Gen, literalmente a fost superb, pentru că efectiv am făcut schimb de experiență. Hei, și ai agățat ceva? Bă, nu prea, tu? Nici atâta. Ok, bine, hai să încercăm Hoop, care e un fel de Tinder. Gen, numai că faza cu Hoop e gen, tot swipe left, swipe right, numai că după gen face schimb de conturi de Snapchat. Dacă îți da accept. Mamă, ce mai există Snapchat? Da, încă mai există. Și chiar rupe. Tu primeai la un moment dat niște... Hoop. Asta primei. Da. Îi scriau niște fete pe Snapchat și nu înțelegeam cum... Da, mă, dar gen... Vă dați seama, gen, eu personal am găsit ori puștoaice, adică gen 12, 14, 15 ani. Avea o glumă foarte proastă. Și, dar nu, mai bine nu. Nu, îți dai seama că mediul ăsta nu m-a spart. Și pe cealaltă parte, iarăși nu m-a spart, unde dădeam de milfe, doamne foarte în vârstă. Milfe cu Snapchat? Și pe Tinder și pe Snap. Asta e părerea mea. Și nu ți-ar plăcea o milfă? Nu. De ce? Nu e genul meu. De ce? Nu știu, nu mi se... Așa să vezi cum e experiența. Nu. Consider că mai am de dobândit experiență până să dobândesc experiența aia. Înțelegi ce vreau să iei zic? de la cineva cu experiență. Da, care știe cum să te ia, care Găina bătrână și morcovul tânăr fac ciorba bună. Dar ce mă, tu ai avut milf? Stați puțin. Stați puțin. Eu consider că întâi să știi să-ți alegi o mașină înainte să știi să conduci. Dacă înțelegi unde bați, gen... Ce? Nu, mai bine să știi să conduci și apoi îți iei o mașină. Păi că da, mai dar dacă n-ai ce să conduci după... Bro, gen, ai zis complet invers. Deci, Toma, că toată lumea și-a mai întâi carnet și după aia dacă e și-a mașină. Decât dacă ești arab sau ceva. Deci tu tocmai ai demonstrat că îți trebuie milfă.
căcat. Zine tu, te rog. Da, despre experiența mea cu o milfă sună ca început de autobiografie. Da, zi toată chestia, Dar, cum v-ați întâlnit, că super Dar curioasă. eu chiar nu am avut nicio fată care să fie mai în vârstă de 3 sau 4 ani față de mine, deci n-a fost niciodată diferență și nici mai mică. Pentru că eu am o chestie, mi se pare că, nu știu, rezonez mai bine cu persoane din aceeași generație, mai apropiate de vârsta ta, pentru că aveți oarecum, ați crescut, să zicem, cu aceleași, nu știu, chestii la televizor, ai mai multe subiecte și parcă e mult mai ușor să stabilești o legătură decât dacă ar fi o diferență foarte mare de vârstă. Adică n-am avut niciodată prietenă care să fie mai mică, nu știu, 3 ani a fost maxim diferența, poate chiar 2. Mă, da și nu. Nu știu ce să zic aici. Adică, nu am o experiență foarte vastă în relații în general. Numai că astea, pe mine astea de vârsta mea nu au spart. Never. Pentru că nu sunt genul care, din ce am observat cel puțin la vârsta asta, e hai în mall, hai în parc, hai și la un film, stăm Netflix și gen that's the day. I'm not into that shit. Dar ce vrei să faci cu ele? Hai să facem un custom loop, fata mea. Nu frate, dar gen și subiectele de discuție, adică gen, Scuză-mă să fac. Mama, ai văzut ultimele GP-uri de la ea, stai să mă arăt țeaca. Ce subiecte de discuție vrei să ai cu Ne-apucăm de minat. Ne apucăm de minat? Pe calculator, Baby, nu mai trebuie, te muți cu mine, mai dăm bani pe căldură, că ne luăm miner. Cu cine ai și tu până acum te ducea în mină la minat? Eu ți arăt cu GPU cum se face. Scuze, hai că așa. Zi tu, ce ai vrea să faci cu o fată? mă, dar nu știu, n-am suficient experiență ca să... Sex e unul dintre răspunsuri și după aceea continuă tu. Poate să fie și cu un băiat, în primul rând. Te rog frumos. Da. Ok, gender corect, dar... Dacă asta îți place, dacă nu, respectă. nu mă identific, o să încep prin a spune treaba asta, nu, I'm into girls, e ok, gen straight, dar... Mă, eu sunt mai mult la modul de... Hai să mergem să vedem, gen, chestii, nu... Hai la mall, Pe la mult te duci să vezi chestii. Da, nu, mă, dar gen... Probabil că gen plimbări și chestii Exact. Și mi-a plăcut foarte mult să călătoresc și mi-a plăcea să călătoresc gen... Da. Dar nu foarte departe, gen, așa, gen, hai să vedem și aia, uite, stăm și puțin aici, ne duce și acolo, știi, gen... Nu... Hai în Bershka după în H&M și... Nu. Sorry, nu. Și după Starbucks și apoi un Mac și apoi acasă. Mie chiar îmi place să merg la cumpărături. Chiar îmi place să merg la cumpărături și merg mereu când am avut prietenă, nu mă deranjează să merg la cumpărături. Mă, probabil nici pe mine nu m-ar deranja să... Că eu terminam în 5 minute și după aceea stăteam pe băncuță după ce mi-am cumpărat 10 haine și la ea doar 2 ore, asta e partea a doua, dar nu mă deranjează să merg. Mă, propriu-zis, nici pe mine nu cred că m-ar deranja să merg la cumpărături, dar nu să merg la modul hei, hai să ne mai uităm ce am mai adus aici la magazin, că am auzit că au înnoit stocul. Eu nu o să-mi cumpăr nimic, dar vin să mă uit și de... Știi, adică e și de asta fără sens. Window shopping. Și cred că ești prea critic, adică mai degrabă este o activitate tocmai pe care fata vrea să o împartă cu tine, ca să aveți niște lucruri despre care să vorbiți, să fiți în fața aceluiași stimul și practic vrea să te includă într-o activitate din asta, un fel de sharing the experience. Și gen, tu ești pârțar și gen, nu mă interesează, vreau cu pisiuri, ca... Water cooling, I need overclocking power! Da, adică gen, iart-o pe ea că n-are custom loop acasă și că procesorul ei e răcit cu aer. Dar înțelegi, încerca să te includă într-o activitate de ei și tu... Bă, ar fi frumos să participi în pana mea. Și poate chiar vrea să-și ceară niște sfaturi. Hei, Călin, ce zici că ar sta mai bine, asta sau asta? Ca să te cunoască mai bine. Doamne, tocmai am spus că nu aș avea o problemă să fac asta, numai că nu să fac în fiecare zi asta, cum gen, observ că se dacă găsești o femeie care face asta în fiecare zi, clar n-ai găsit femeia greșită. Nici o femeie nu vrea să facă asta în fiecare zi, confirm. Adică, clar, activitățile ei sunt OnlyFans și cumpărători dacă faci asta zilnic. Că se și vine bară de Da, îți dai seama că nu poți să te duci de hainele. Că n-ai cum ca femeie să te duci și să nu cumperi ceva. N-ai cum, hai de zi, sincer, nu poți să te duci în mall și să, măcar 10 lei tot îi consumi. Că ți-e o gumă de la tonomat, nu poți doar să te duci să te plimbi. O eșerfuță, un parfumel măcar. Foarte chitroasă.
Un glănțic de la da și nu de la... Nu, și mai ales, nu știu ce s-a întâmplat cu mine, îmi plăcea când eram de vârsta ta, Călin, îmi plăcea super mult să-mi iau alt la mall, să fac fix window shopping, nu neapărat în achiziționare, că n-aveam ajuns super mulți bani pe mână și chestii. Bă, dar îmi plăcea atmosfera, îmi plăcea cum mirosea, îmi plăcea cum arătau hainele, îmi plăcea când se schimbau vitrinele, îmi plăcea fashion-ul, efectiv. Și tot vibe-ul ăla de, deci cam așa arată ca stil sezonul ăsta și chestii. Bă, dar, gen, făcând-o atât de multă vreme, mi s-a luat și acum mă duc, gen, nu mai iau haine de la mall, ci le iau de pe net. Că mă cunosc suficient de bine după toți anii ăștia ca să mi iau de pe net și e ok așa. Și nu mai am pur și simplu răbdarea să fac chestia aia, gen, să mă duc, uite, iau și asta, uite, iau și asta, ce frumos, nu știu ce. Nu. Eu nu cumpăr, de exemplu, nimic foarte rar când cumpăr haine online, pentru că nu știu cum vine fitul, mai ales, de exemplu, la Adidas, care sunt una dintre pasiunile mele, care nu-mi permit să mi le întrețin. Deci nu-mi permit să le întrețin la nivelul care îmi place mie. Dar, știi cum e cu fitul la fiecare firmă, la fiecare chestie de asta și dacă nu mă duc eu să-i bag în picioare și să-i probez toate alea, nu cumpăr. Chit că sunt unele modele care poți să le iei doar online. La Jordan sau la astea nu le găsești în magazine. Eu sunt ok cu asta, că știu, am 40 jumate, 41. Păi da, așa știu și eu, am 42 jumate, dar uite, de exemplu, la Reebok, dacă nu mi-au 43, nu mi-e bun 42,5. Am să și treaba asta cu nu corespunde peste tot. Da, la New Balance, de exemplu, pot 42,00. Și serios? Da, deci e diferența destul de mare. Adică eu am și o problemă că sunt operat la un picior și e un pic mai mărunt. Ce operație? E o operație gen din naștere, că am stat cu piciorul strâmb și prin chestia asta gen nu s-a dezvoltat atât de bine piciorul meu. La dreptul sunt operat și piciorul meu stâng oarecum e mai mare decât piciorul drept. E insesizabil la ochi, dar se vede pe musculatura de la gambe. Deci știi că și eu sunt așa, pe lângă faptul că am coloana strâmbă și chestii, am un picior mai lung și unul mai scurt și se super vede. vede. La toți oamenii. Inclusiv adică tu nu e simetric. Dacă e să tragi o linie, nu e simetric. Dar la mine se vede la mușchiul de la gambă. Și de exemplu la pantaloni, că de exemplu când fac costume, croitorul trebuie să fie foarte bun în așa fel încât să nu pară că ai văzut că costumul trebuie să-ți vină nu larg, să-ți vină fit. Trebuie să fie foarte bun încât să le facă cât de cât să dea bine. Știi că nici asta să fie dreptul prea larg și stângul să fie prea strâmt, dar e o foarte mare problemă la mine la costume și la hainele strâmte la picior. Că se vede diferența. Da, se vede, la gambă. Păi te afectează așa, dacă ai mult de mers? Că tu ai de mult de mers pe jos. Nu am nicio problemă. Adică pe stângul, de exemplu, pot să fac chestii să stau într-un picior și ăsta, pe dreptul nu poți. Dar, lucrez la chestia asta acum alături de prietenul meu, Cristian, care face și personal training. Mi-a mai dat el niște exerciții și chiar, nu știu, fac antrenamente cu el de un an de zile. Eu nu puteam să fac genoflexiuni corecte. Nu puteam să le fac corecte, că puteam să fac. Adică, cum înseamnă o genoflexiune corectă? Înseamnă să ai toată laba piciorului pe... Da, să nu stai pe vârf. Da, să nu te ridici. Și eu mereu când mă lăsam să fac genoflexiune, mereu mi se ridica călcăiul. Și cum m-a învățat Cristian, ce m-a ajutat toate astea, acum fac genoflexiuni 100% corect, adică și mă duc ass to the grass, cum se spune. Aviz fetelor care fac genoflexiuni în sală. Ass to the grass, dacă vreți să faceți fundulețul mare. Și, cu timpul n-are nici aceeași mobilitate piciorul meu drept, dar nu mă afectează din niciun frate, n-am putut să fac aia sau să mă doară că merg, nu există așa ceva. Ok. Deci strict niște chestii care le fac eu pentru mine, știi că pot să trăiesc foarte bine și fără să fac genoflexiunea asta de gras, știi, dar la un moment dat îți dai seama că probabil dacă n-aș lucra deloc asupra chestii astea, la 40-50 de ani, 60 de ani, mai încolo, probabil poate să se agraveze, știi, și o să devină mai rigid piciorul. Acum că eu fac de acum exerciții de mobilitate. Super tare. Eu credeam că am grijă de mine și deja de vreo 7-8 luni sunt vegană. A început ca un experiment și a continuat ca un lifestyle, pentru că îmi plăcea foarte mult cum mă simt, aveam super multă energie, nu mă mai enervam așa de tare și chestii. Și săptămâna asta m-am dus și mi-am făcut analize. Și? Am colesterolul mare. De unde? Bro, nu știu, că m-am uitat pe net să văd ce dă colesterol mare și scria carne și lactate, brânzeturi, grăsimi de care tu nu mănânci. De care fix nu mănânc. Deci, eu nu sunt cumva într-o stare din asta sufletească mai ciudată cu privire la avutul grijă de mine, pentru că am crezut că am grijă de mine și uite că nu este neapărat relevant. Nu știu de ce am colesterol mare, m-am enervat puțin. Am tot respectul pentru tine că încerci să ai grijă de tine și de chestia asta să
păstrez mobilitatea și eu fac exerciții în fiecare zi, dar bine, astăzi n-am făcut niciun exercițiu pentru că sunt puțin nervoasă. Sunt nervoasă pe trupul meu, că eu te ajut, eu investesc timp în tine și tu uite ce-mi faci. Mă faci de râs la doctor. Poate ți-a dat alte analize. M-am gândit dacă Bă, mi-a pus problema, dar nu știu, o să le mai fac o dată. Probabil că totuși e o problemă cu colesterol. Deci nu mai știu, anul trecut mi-am făcut analizele și eu sunt carnivor pur sânge, adică nu există, nu... Omnivor e o jignire dacă îmi spui sunt carnivor pur sânge, adică am avut zile când am mâncat și carne de 3 ori pe zi, dimineața la... Adică carne, nu un mezel sau ceva. Da. Friptură, tati, pe grill frumos, aveam o perioadă când stăteam cu ai mei în Pitești. Dimineața dădeam la 10, dădeam drumul la grătar. Grătarul, mă duceam, plecam la birou, toate alea, îmi făceam treburile, veneam, băgam grătar la prânz, după aia seara la fel, grătar, adică la modul ăla carnivor. Și nu am avut la fiecare analiză care am făcut-o, care încerc să fac totuși la un an de zile un set de analize, mereu am ieșit super ok, în condițiile în care eu sunt o persoană care, eu nu cred că am grijă de mine, pentru că sunt un mare consumator de alcool, mare pasionat de alcool, apreciez foarte mult whisky-ul, sunt un fumător înrăit, da, și sunt un consumator de energizante înrăit și un no sleeper foarte înrăit. Și totuși cumva am avut analizele super ok. Băi, și mă enervează pe mine că și eu în fiecare an făceam analizele și eram și eu ok, deși energizant, nedormit, mâncam țigări, cafea. Am trecut recent pe decaf, fumez mai puțin, sunt vegană și este primul an în care am colesterol mare. Nu înțeleg. Mă gândesc acum, nu știu, să nu îmi iau hate din partea comunității vegan, dar Nu te apăr eu. mă gândesc că suntem oarecum omnivori și dacă ne-am obișnuit stilul de viață cu o anumită, inclusiv cu chestii astea, cu chestii nocive, cum ar fi energizantul, țigările, alcool și toate astea, bănuiesc că dacă faci o bruscă întrerupere, s-ar putea să fie mai rău decât dacă încerci să le... Păi da, bro, dar nu-i brusc, adică eu deja... Păi poate, nu știu, îți dau exemplu că știu că tu fumezi tutun, dar de la un pachet de țigări pe zi și le lași la 2 țigări pe zi, s-ar putea să fie o scădere cam bruscă. Dacă înțelegi ce vreau să zic, știi? Da. Bă, nu știu... Da, ai dreptate, pentru că nu este ca și cum și atunci când te-ai apucat de fumat, fumai gen un pachet pe zi, te-ai apucat de la o țigară. Da, și a fost o creștere progresivă. E cumva obișnuiești organismul cu treaba asta și după dacă o tai brusc, evident că o să aibă efecte adverse, care oricum trebuie să se corecteze și ele. Dar nu, să nu mă înțelegeți greșit. Și eu consider că omul este omnivor și că e bună carnea, e bună pentru creier și chestii. Eu iau suplimente, gen, ca să... nu există beuri în legume și chestii din câte știu. Și atunci bag B12 care există doar în carne. Astea sunt chestii care sunt bune pentru creier, în general. Bag suplimentele. Dar... mi-a plăcut foarte mult cum se simte. Aveam un nivel de energie crescut față de atunci când nu eram vegan și de asta am păstrat chestia asta. Nu vreau să mă întorc. Nu vreau să mă întorc la chestia aia. Pe nimeni nu te pune, adică gen... Da. Mai faci să de analize și vezi, poate este ok, poate o să Schimbă doctorul, schimbă analizatorul. Da, fă-le în altă parte, gen. Știu că oricum așa e bine, chiar vorbeam cu cea de la medicină și îmi zicea că, bă, dacă vrei să ai analize super corecte și super concrete, faci astăzi un set de analize și după aia te duci tot asta în aceea zi, deci faci analize în 2 locuri diferite. Aș putea să fac asta. Da. Aș putea să fac asta. Pentru ca să vezi dacă coincid rezultatele sau nu, că dacă nu coincid rezultatele, s-ar putea ca unde ai făcut odată să nu-și făcut măsurătorile corect. Dar nu explodirea ca mizerie acolo. Revenind la veganism, am zis că și eu m-am simțit cam rău săptămânile trecute și mi-am ars-o și eu mai ușor. Deci v-am spus, eu sunt carnivor pur sânge. Mi-am ars-o foarte light cu carne, adică la modul am scos tot ce înseamnă inclusiv piept de pui, porc, vită și am mers numai pe ton, pește. M-am simțit, adevărul este că m-am simțit mult mai bine. Dar nu pot să renunț 100% la carne pentru că așa sunt eu. Mai avea energia pe care Da, aveam chiar mai multă energie. Aveam mai multă energie. Bine, eu nu pot. băgam și foarte mulți carbohidrați pentru că pastele, de exemplu, le mănânc. Dacă vreau să mănânc ton, eu nu pot să mănânc ton să-l iau din conservă, să mănânc, nu, it's a no-no. It's a no-no for me. Și la mine, tonul se mănâncă ori cu salată de orez, ori cu paste, știi? Și băgând foarte mulți carbohidrați, oricum ai energie, știi?
Dar m-am simțit mult mai bine și am mâncat acum, am avut un eveniment săptămâna trecută, am mâncat niște carne acolo, n-am avut probleme. Să zic, bă, da, am revenit la carne, dar mă simțeam rău. Nu știu, am avut cam 3 săptămâni de vegan, așa, mă rog, pesto-vegan, ca să respectăm termenul. Pescatarian, da. Pescatarian și oricum și lactate, eu nu pot să trăiesc fără lapte. Deci la mine laptele de vită, de la țâță e divin, pentru că dacă am crescut la țară, noi mă duceam cu cana, mulgeam vaca și beam. Este cel mai genial lapte posibil și laptele de bivoliță proaspăt. Da. Și mi-e el călduț așa un pic și efectiv se ridică smântâna deasupra, că e foarte gras. Da. Nu, Stai că vrea să ne zică Călin ceva. spune Călin, scuze că te-am întrerupt. Îl ascultam. Bine, îl ascultam pe Robert, dar da, voiam să zic că eu la rândul meu nu pot să trăiesc dacă nu mănânc carne, pentru că pur și simplu dacă mănânc orice altceva, gen, dacă exclud carne și mănânc, gen, orice nu conține carne, nu simt că mănânc propriu zis, adică odată că n-am boost de energie și a doua oară că gen, nu mă lasă stomacul în pace, știi? Serios, te roade efectiv Da, stomacul. da, până nu bag ceva care să conțină proteină animală. Da, probabil pe tine asta carnea te satură, îți dă chestia de full. Mă, nu știu, eu am talasemie minoră și am o deficiență de fier și gen... Adică tu din start să bagi mai multă carne. Exact. Și de acolo cred că provine și tocmai de-aia nu am putut, adică am avut tentativa să trec printr-o cură de asta de hai să văd ce înseamnă să fii vegan, numai că n-am putut să rezist mai mult de o zi mi-a luat și oricum nici măcar ziua aia, adică au fost cred că 25 de ore după care am zis gata, mă roade mult prea tare stomacul, mă duc să mănânc carne. Am modul ăla. Am simțit că n-am mâncat nimic toată ziua aia. Am fost vegan 3 sferturi de zi. Da. Păi și eu sunt vegan între mese, daily, și la fel, fumător, mă las de țigări mereu între ele. Da, pe și eu. Pikachu, mă! Mamă, dar am vorbit atât de mâncare, mă roade o leacă Da, stomacul. pe și eu, adică, na, cred că avem o oră 07 aici să faci cu asta. Da. Aș face un sign-off, că să zic atunci că... Mai facem intro? Nu, cred că e ok, dar vreau să zic că... Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine, păi, ce este de reținut este că dacă ești vegan, aparent nu contează, nu poți să fii vegan, poți să faci cont de OnlyFans și în același timp pe Tinder poți să-ți găsești și dragostea vieții tale, dar și niște caterincă doar. Cred că ne auzim săptămânile următoare, nu știm exact că e prima dată când facem asta, cu un invitat data viitoare și vă pupăm, vă adorăm, dați like și subscribe și vedeți în descriere link-urile băieților. Aveți link jos la tot ce vreți, link-uri de la noi, dați cu comentarii ce subiecte vreți să vorbim, ne auzim data viitoare, ceau! Noi am fost The Hubs Education Motherfucking Motherfucking Podcast! Câteva nopți în plus, o gang merge în sus, o gang merge în sus, yo. Scoate muzica la produs, o gang merge în sus, o gang merge în sus. M-am dus, după un sac și l-am adus, o gang merge în sus, o gang merge în sus. Atât de mulți cât te simți în plus.